Oi! Cilon! Cilador! Super! Ia zi, cât e ceasul? Super! Ia, ridică la mână aici, la mine. 17:36, deci am făcut 20 de minute. 25 de minute. Și suntem la 2559, bun. Uite și pe delicioasa. Hai să trepidăm până la ea imaginea. Ăștia cu schiurile care se duce mai mult, ci că ei, care este, că e sub 50. Care este cine? Bună, fetele! Bună, fetele, care este? Cât A am făcut făcut până aici? 25 de minute V-ați zis maxim. că face jumătate de oră, nu m-ați crezut, ați zis o oră. Eu ce vă spun e adevărat. Da, am mers cum trebuie. De data asta chiar am mers cum trebuie. N-am mers, n-am mers. Cursiv. Mamă, ce mișto să vedeți acolo. Ce? Numai profesioniștii mai merg așa. Și mie îmi place să merg așa. Deli, stai să fac o poză aici cu tine.